Fiecare dintre noi știm că o schimbare profundă în România, acolo la firul ierbii, mediul rural, este o bătălie grea. Multe dintre comunele și satele românești au fost părăsite. Tinerii au plecat în străinătate și lucrurile au rămas la fel ca acum 30 de ani. În județul Galați, la Valea Mărului și Pechea, i-am descoperit pe Alin, Ionela și Sorin. 3 tineri curajoși care au hotărât că vor aduce schimbare în locurile lor natale. Vă invit duminică 19 iulie la 5 o'clock tea la un dialog despre curaj, implicare și speranță. Povestea lor de asumare și lupta cu un sistem greu de învins este un exemplu pentru generația tinerilor din România, care simt că nu-și mai găsesc rostul în țara lor. Am deosebită plăcere să o am alături în premieră pe Oana Pătrașcu, o colegă din USR Cehia, care va face parte din echipa extinsă 5 o'clock tea. Vă așteptăm cu drag, pe curând!